hai să zic că avem o premieră. Aoleu. Pentru tura asta. Așa. Ăștia sunt primii metri cu mașina asta pe circuitul ăsta. N-am mai fost cu mașina asta aici. Deci vei experimenta împreună cu mine. Deci tu vrei să spui că sunt un fel de cobai astăzi? Nu vreau să spun asta, Okay. dar facem amândoi un test. Deci noi avem 99% bateria. Am înțeles. Circuitul 4 km 200 și Ok. vedem exact ce consum avem. Acum dacă observi pe grafic aici, nu avem regenerare, bateria este rece. Și acum nu funcționează regenerarea pe frânare și ne folosim doar pe frânele mașinii. Am înțeles. Vom face un tur de încălzire și după aceea unul mai puternic. Bun, deci ca să înțelegi despre ce este vorba, eu sunt Bogdan, el e Dominic. Salut! Dominic merge în campionatul național de viteză în coastă și aici sub noi avem o Tesla Model 3 foarte modificată. O să ne povestească Dominic mai multe în curând. Dar prima dată facem o plecare. Oh. 0-103 secunde, da? Hai să vedem. Da. Acum, cum am spus, mașina este rece, frânăm un pic din timp. Anvelopele sunt niște anvelope Hankook, sunt niște anvelope de duritate medie. Uite, vezi, mașina supravirează un pic. Corect. Noi avem o tradiție, de fiecare dată când vin cu ceva, cu o mașină nouă, cu ceva modificări, noi doi mergem și testăm mașina. Cum s-a întâmplat și anul trecut, când a fost primul an al acestui proiect. De acord. Față de anul trecut, mașina a suferit mai multe îmbunătățiri în mai multe direcții. Acum să vedem exact și dacă se simt. În primul rând, avem alte frâne, avem niște frâne mult mai mari, avem niște plăcuțe racing, tot sistemul de frânare a fost schimbat, conducte, absolut tot a fost schimbat. La suspensie s-a mai lucrat, avem alt setup la suspensie. Am reușit să mai dăm și kilograme jos, avem geamuri diplexie, acum nu mai avem sticlă. Am reușit să mai tăiem caroserie și să mai facem elemente din fibră. Plus avem niște elemente aerodinamice care sunt mai ușoare și pe lângă că sunt mai ușoare, sunt și mult mai bune. Avem un element din carbon, făcut special pentru mașina asta, testat în tuner aerodinamic. Ia uite ce s-a dus de spate, numele reci. Da. Așa. Plus un dip în față. Asta înseamnă că avem stabilitate mai mare la viteză mare. Da, am înțeles. Dominic, se poate face mai mult de atât? Da, de o mașină? Adică mai ai planuri? Da, am făcut deja mai mult de atât. Ok. Toată lumea mă întreabă ce putere are, ce cai are mașina. Exact. Ai umplat la motoare, deci. La motoare am umplat, nu poți mări puterea, dar ce poți face este să păstrezi acea putere pe întregul parcurs la un circuit sau la viteză în coastă. În ideea în care mașina se încălzește și scapi, mai pierzi din putere. Da. Așa că noi am făcut o răcire suplimentară la motoare, în ideea în care ele stau în temperatură mereu și avem aceeași putere de jos până sus. Pe lângă asta, avem niște filtre magnetice. Da. Aceste filtre magnetice iau pilitura din motoare. În ideea în care pun motor electric, dar să-ți mai zic ceva, mulți nu știu. Eu la motorul ăsta electric am schimbat uleiul. Uleiul trebuia să fie incolor, da? Știi cum era? Nu. Ia ghicește. Presupun că negru. Dulce era, da? Ca la diesel. Wow. Și am schimbat uleiul și o voi schimba periodic de acum încolo. Da. Iar pe lângă faptul ăsta, trebuie să curăț acele filtre magnetice, pentru că motorul electric produce pilitură. Iar în timp, motoarele vor ceda. Am înțeles. Pe lângă asta, nu ne-am lăsat. Am vrut să umplăm și la baterii. La baterii nu am putut să umplăm, să tăiem din ele, să le facem mai ușoare sau să le facem ceva, dar ca să scăpăm de treaba cu încălzirea, am montat ceva software prin care noi putem să umplăm la baterii și să dăm drumul la niște ventilatoare, să putem să răcim bateriile alea. Iar ideea este felul următor. Eu pot să încarc mașina și în același timp să și răcesc bateria, știi? Că dacă se încarcă bateria se încălzește. Da. Și dacă mă duc în stat cu bateria fierbinte, n-am făcut nimic. Absolut. Așa noi putem să ținem bateria la temperatură optimă, plus motoarele la fel, la
temperatură optimă. Dacă duci pe graficul meu acum, Totul e verde. în anii trecuți graficul ăsta mi se înroșea. Da, Da? așa Înseamnă că ți s-a încălzit, da? Cu excepția la frâne, că nu mai sunt alea și citește greșit și anvelopele că rup aderența, ia uite cum arată graficul, vezi? Full verde. Și așa l-am la orice etapă de viteză în coastă. Nu mi-amintesc dacă mi-ai spus, n-am reținut, cam ce greutate estimezi care mașina la momentul Cu ăsta? mine în ea, 1800. Ok, foarte fain, pentru că vorbim despre o mașină totuși electrică, o mașină grea. Este o mașină foarte grea, am reușit Absolut. să scăpăm de aproximativ 200-300 de kilograme din greutatea totală. Și tot e grea, 1800 totuși o mașină grea, noi concurăm cu mașini care au 500 de cai cu 500 de kilograme, adică Auzi, hai să-ți gândim un pic ego-ul. așa. Cum a fost anul ăsta ca rezultate? Cum a fost anul trecut ca rezultate? Anul trecut a fost cel mai bun an din viața mea, pentru că am avut cele mai bune rezultate pentru o mașină electrică de curse în România. Am reușit să vin pe un loc 2 la general la etapa de la Straja. Incredibil. Am terminat de mai multe ori pe locul 4 la general, iar categoria 1 anul trecut nu s-a punctat, dar am avut mai multe podiumuri acolo dacă era să calculăm. Anul acesta se calculează și categoria 1. Categoria 1 înseamnă mașini. Da. Noi avem două categorii, categoria mașini și categoria monoposturi, biposturi, da, prototip. Iar la mașina anul acesta am reușit să urcăm pe podium. La general am fost iarăși pe locul 4, ne-am abonat la locul 4, ne apropiem de general de fiecare dată la locul 4. Iar la electrice acolo avem de fiecare dată locul 1. Dominic, îți ținem pumnii cu toții. Ăsta a fost cel mai simplu film pe care l-am făcut și totodată și cel mai amuzant. Vă pup pe toți, ne vedem la mulțumesc. următorul. Felicitări! Ciao, mersi! Pa!